Stimate domnul ambasador Isticioia, stimat domnul vicepreședinte și doamnele și domnilor, bună ziua tuturor! Este o mare plăcere să particip la întâlnirea de promovare a celei de al șasele ediții expoziției internaționale de import al Chinei, în primul rând, numele ambasadei Chinei în România. Aș dori să transmit sincere mele felicitări biroului China Internațional de Import Expo pentru desfășurarea conferinței de promovare a CIE. Dragi prieteni, deschiderea este o forță motrice importantă pentru progresul civilizației umane, singur care pentru prosperitatea și dezvoltarea lumii și un simbol distinctiv al Chinei contemporane. Deschiderea reprezintă progres, iar închiderea va duce inevitabil la regres. China aderă la politica națională de pază, de deschidere către lumea exterioară, urmărește cu fermitate o strategie de deschidere, reciproc, avantajoase și de tip câștig pentru toate părțile și continuă să oferă noi oportunități lumii prin noua dezvoltare a Chinei. CIE este o decizie majoră luată de China de a se concentra pe promovarea unei noi rute de deschidere a nivel înalt către lumea exterioară. Și este o mișcare majoră pentru China de a se deschide activ piața către lumea. La prima sa sesiune din 2018, CIE a aderat la tema împărtășirea viitorului în nouă era și a atins deschiderea către lumea exterioară prin întreprinderea inițiativelor globale de dezvoltare. După 5 ani de dezvoltare, CIE a devenit o fereastră pentru China pentru a construi un nou model de dezvoltare, o platformă pentru promovarea deschiderii la nivel înalt și un mare produs public internațional împărtășit de întreaga lume. China și România se bucură de o prietenie tradițională. De la stabilitatea relației diplomatice, în urmă cu 74 de ani, cele două părți au aderat întotdeauna la principiile respectului reciproc, tratamentul legal, beneficiul reciproc și rezultatul de tip câștig. În ultimii 2 ani, comerțul China-România a depășit 10 miliarde de dolari. În primul trimestru al acestui an, volumul comerțului bilateral a atins cel mai înalt nivel din istorie, reprezentând 2,56 miliarde de dolari SUA, o creștere de la an la an la 4,7%. China este cel mai mare partener comercial al României din afara Europei și al 8-lea cel mai mare partener comercial din lume. Comerțul China-România este extrem de complementar. În ultimii ani am promovat activ participarea României la China International Import Expo, am promovat produsele de înaltă calitate a României, s-a pătrund piața chineză și am obținut rezultate remarcabile. Anul acesta se îndeplinesc 10 ani de la construirea în comun al inițiativei Belt and Road și începerea celui de-al doilea deceniu de cooperare între China și țările Europa Centrală și de Est. Vom continua să folosim eficient mecanismele multilaterale și bilaterale. Doresc ca compania românești să participe la CIE, să participe cu bucurie și să revină cu o experiență plină de desfacere. Acum invităm pe domnul vicepreședinte al Comitetului Internațional de Expoziție. Stimat domnul ambasador Han Chunlin, stimat domnul ambasador Isticioia. Mihai Andrei. Domnul președinte Samson, domnul președinte Andrei Zoiu, stimatele consilier Song Jinmang, doamnele și domnilor și oaspeților, bună ziua! Sunt foarte încântată să aflu aici în orașul Bucuriei, pe malul râului Dâmbovița, frumoasă București, și sunt aici să vă prezint despre
expoziția internațională de import al Chinei și este prima dată ca noi să facem această conferință de promovare într-o țară din Europa Centrală și de Est. Eu, reprezentând ca partea organizatorului, vă mulțumesc că toate suporturile și ajutorul din partea al Consiliului de Export al României, Asociația de Promovare al Comerțului România-China, Camera de Comerț și Industrie al Bucureștiului, din partea Ambasadei Chinei și din partea Bank of China, iar și în toate asociațiile și alte asociații din București. În 14 mai 2017, domnul președinte Xi Jinping al Chinei a pronunțat în cadrul forumului summitului de cooperare internațională Belt and Road faptul că din 2018 am încercat să organizăm expoziția internațională de import și până acum noi am reușit să organizăm al 5 ediții și noi am promovat prin 4 platforme mari cu o creștere al eficienței. Și noi am promovat cu standardul înalt al platformei de deschidere al Chinei către China și pentru țările care vor să aduce produsele în China și pentru dezvoltarea noi al modelului de cooperare, pentru o împărtășire comună al produselor publice. Pentru primele 5 ediții ale expoziției, țările din Europa Centrală și Est sunt niște participanți foarte importanți pentru noi. În fiecare an sunt peste 130 de companii care au venit în China pentru această propoziție, pentru produse lactate, boturi alcoolice și altele. Iar România a fost o țară foarte importantă ca țară exponentă și în ultimii ani, în cadrul expoziției noastre, noi am extins ca suprafața de 1300 de metri pătrați și cu o valoare de schimburi de peste 65 de milioane de dolari americane. Iar mai devreme noi am avut o ședință cu domnul ambasador Chinei și cu domnul președinte al Consiliului de Export al Chinei și am menționat că să ofere toate suportul ca pentru ocazia noastră să ajută țării reciproce și pentru economia să deschide și mai mare piața către companii românești și chineze. Anul acesta, al 6-lea ediție de Expo-Import internațional Chinei se va desfășura între 5 și 10 noiembrie. O să fie online și offline. Iar pentru țările care vor să participă offline, scopul acesta este pentru ca promovarea imaginea al acestor țări, iar pentru partea de expoziționale pentru companiile va împărtăși în produse agricole, automobile, produse de echipamente tehnologice, bunuri consumabile, medicale și comerțul al îmbrăcămintelor. Pentru 6 zone expoziționale. Pentru moment, față toate pregătirile, se merg cu ritmul stabil. Iar noi dorim ca companiile din România să deschidă piața chineză prin expoziția noastră.
Ieri am fost la Show Timișoara și am avut comunicări cu companiile locale. Deși au fost în weekend, dar au fost foarte mulți companii reprezenți, prezenți acolo. Și am avut discursuri călduroase, faptul că companiile doresc foarte mult să participe, să facă parte din această al șaselea ediție a la expoziție. Noi credem că nu doar companii mari, chiar și companiile mici și mijlocii, poate să caută, se poate găsi oportunitățile prin cadrul acestui oportunități, a acestei expoziție. Iar într-o companie care a participat în expoziția noastră din prima ediție, faptul că a participat cu 9 metri pătrați de standă expozițională până acum și a beneficiat acest oportunități și a spus că a pus compania a desfășurat pe umărul unui gigant. Și noi dorim cu sinceritate faptul că putem să oferim mai multe sprijin pentru companii românești să intre în piața românească, a crea mai multe oportunități de business pentru și rezultate fructoase. Doresc ca Consiliul Național de Import al României și Asociația de Promovare al Comerțului China-România, Camera de Comerț și București, va beneficia de avantajele lor și organizează cât mai multe evenimente și conferințe internaționale și expoziții pentru a arăta avantajele companiei române și produsele românești. Iar dacă prin prezentările noastre puteți să vedeți că sunt multe articole scrise de companiile internaționale care au participat în expoziția noastră și că dorim ca și un reprezentant al companiei românești poate să împărtășească experiența lui în cadrul expoziției noastre. Vă mulțumesc încă o dată. Acum noi invităm pe domnul managerul general al ambasadei al Băncii Chinei în București. Stimat domnul Istoricioae, stimat domnul Antrițoiu, domnul președinte, bună ziua tuturor, numele meu este Gori Xin, președinte Băncii Bank of China, Nisucola Vărăsala București. Este o onoare să fiu invitat să particip al șaselea promovare a conferințe de promovare al expoziției internațional de import din China. Iar lor doresc mult bună venită pentru participarea acestui conferință de promovare. Sub planificarea desfășurarea și promovarea președintelui Xi Jinping, ce i-a atras atenția globală în ultimii 5 ani și a devenit o fereastră la Chinei pentru a construi un nou model de exportare, platformă pentru promovarea discheterii la nivel înalt și un bun public internațional împărtășit de lume.
Iar ca Banca Oceană a fost singurul partener strategic al expoziției și l-am acompaniat pe tot acest drum prin toate puterile noastre pentru a organiza, promova și a promova serviciile on-site în afară Chinei pentru a sprijini și a proteja până funcționale acestui expoziție. Și până acum noi am desfășurat evenimente de promovări și organizarea și am atras companiile de peste 50 de țări pentru a participa acestei expoziție. Iar România face parte dintr-o țară importantă pentru cooperarea centrului și drum și există o potențial foarte mare de cooperare economică între cele două țări. Iar ca o singură bancă cu capitalul chinez în România, noi am fost înființați în 2019 și noi putem să beneficiem de avantajele noastre de networking al băncii noastre și furnizăm serviciile și producerea noastră pentru companii românești și chinezi, pentru comerț și nevoile de comerciale și investiții, pentru servicii de financiare, serviciile de connection. Iar acum noi am acoperit serviciile pentru companiile care vor să participă aceste expoziții în România pentru deschiderea conturilor, pentru schimburile valutare, pentru scrisori de creditare, pentru managementul al cash flow-ului și alte servicii specifice pentru a participa în această expoziție. Și acest an este aniversarea al 111-lea an care a fost înființat de Bank of China și noi ca prin dezvoltarea al noului model dorim ca cât mai multe companiile românești și chinezești să aibă cooperări cu fructoase și să arată cel mai frumoase al imaginii României în cadrul acestei expoziții.